Salutare! Astăzi am descoperit de pe YouTube cum se scoate la Snow Golden capul. Face așa. Prima dată Noci a descoperit că a descoperit cum să zic, nu a descoperit, a zis să pună o față veselă la unde se poate. Nu, altfel. Ok. Deci, să începem. Punem un Snow Golden. Vai de mine. Share. Apăsăm pe share. Vedeți. Un happy. Cum să zic? Happy Snow Golden. Nu-i chiar așa de imposibil. Impossible. Oi. Așa. Mai taiem unul. Și gata. Gata. 2 Snow Golden. Poți să faci imposibil. Numai pe boca de nici nu merge. Altfel, imposibil. Te uiți la ei, așa ciudat. Hăi, salutare. Nice to meet you, om de zăpadă. Au. Nice to meet you, om de zăpadă. Dacă vezi, orice Snow Golden poate fi posibil. Nice to meet you, om de zăpadă. Bla. Un bloc de zăpadă. Păică. Poți pui. 1, 2, păi, 3. Doing. Peck-hour. Snow peck-hour. Deci asta e adevărat. Snow peck-hour. Pentru cei care nu sunt deștepți. Știu să fac un Snow peck-hour. Da. Deci, e adevărat că faci un Snow peck-hour și uite cum arată omul de zăpadă. Aș vrea să fac altceva. Uite. Dar nu merge. Vedeți? Cade zăpada. Ok. Începem. Nu. Deci, da, nu. Măi, așa, ok. Dacă punem pumpkin-ul. Nu. Vai de mine. No, de ce pumpkin-ul vine tot aici? Deci așa se sperie. Nope. Da, deci nu merge. Ok. Am găsit o meșcherie, că e o fată singură. Și fratele meu se joacă. Ok, deci fata mea singură. Cum să zic fata mea singură? Eu am frate, ce să zic. Deci meseriașii ăștia, cum să le zic altfel, meseriași, stai un pic. Nu. Am descoperit că... Vai de mine. Am descoperit că Snow Golden poți să le tai. Păi, imposibil. Și când te uiți înăuntru la ei, să vedem dacă putem intra înăuntru. Nu putem intra înăuntru pentru că doar scoatem asta. Vezi? He's so happy. Bla. Deci chiar bla happy. Bla de happy. Deci așa se începe. Deci da. Ăsta e imposibil. Poate zice cineva. Cine s-a uitat la videoclipul ăsta? Cei mai șmecheri Snow Golden. Niciodată n-ai văzut așa ceva. No, ce să zic? 3. Adică, wow. Dacă te uiți la ei, ce fac? Toată ziua. Fac o artă. Zici că scrie Bimo. Harry Potter. Eu aș zice că scrie Bimo. Cum să zic? Așa, gata. Dacă vreți, puteți să-mi dați coment, să ziceți wow. Deci da, e ok. Ok, te uiți la mine. Dacă te uiți la mine, te uiți și tu la mine. Și dacă te uiți tu la mine, se uită și el la mine. Așa că da, e foarte neinteresant. Omul ăsta de zăpadă. Cum să zic? Nu vine iarna chiar acum. Nu suntem în noiembrie, suntem în octombrie. Abia aștept iarna. Găina asta. Deci, cum ați văzut, canal. Mie, găină proastă. Ok, deci da. Cum să zic, pe survival, dacă faci și tu așa, o să faci și tu așa. Deci
Ila. Gata, am terminat. Dacă vreți, fac și un screenshot și gata. Nu, nimica. Pixelii ăștia care fac oamenii de zăpadă, pot să zic că da. Fac și un screenshot. Nu fac screenshot. Bun, ok. Pa și salutare, Lirca.